Dar ziceți odată, vine sau nu vine? Iar stau în așteptare, vine? Eu cred că vine, dar după 12. Și la voi vine? Serios, vă salut, vine și la voi? Vortexul polar, așa au anunțat la meteo, la 12, îi aici, îi la noi. Am ajuns să aștept frigul, am ajuns să aștept vremea rea, cum așteptau bunicii noștri pe vremuri, fie iertați, pe americani. Dar spre deosebire de american, frigul vine, că voi știți, de la ruși vine recele, rău și orice se întâmplă să nu fie bun pentru noi. Apoi, eu îl aștept în training, îl aștept în training, până pot, îl aștept în training. Bună dimineața, cum sunteți? Ați mai pus o haină pe voi? Mașina e pregătită? Și factura la gaz o să crească. Eu am crezut că în februarie nu mai am factură de aia cu 3 cifre și 4 în față. Dar cred că o să fie cu 5 în față. Frig și urât. Acum plouă, e întuneric, e întunecat. Întunericit, vorba aia. Noi să trăim, să fim sănătoși. O cafea bună s-a băut? Îmi permiteți și mie? O guriță? De pe buymeacoffee.com/nicubendea. Cafea dată de Narcis, care m-a surprins. La descriere, știți voi, acolo pe site-ul buymeacoffee.com/nicubendea, se poate face o descriere a cafelei oferite. Și Narcis mi-a oferit cafea, așa zis, în 4 versuri, eu 2 am reținut, o cafea de la cel mai tare DJ din Ardeal, care acum e pe val. No, asta mă obligă să-i răspund și eu lui, să-i mulțumesc pentru cafea în versuri. Deci îl cheamă Narcis și mi-a dat o cafea. Să zicem așa, dragul meu amic Narcis, cafeaua ta e de vis. Ce te duce în paradis, înțelegi? În paradis. Și am zis ce am avut de zis. Noi fi eu domnul Rimă, sper că n-am făcut o crimă. Am zis și eu în 6 versuri cu interpretare. Interpretarea contează, da. Nu mai stau prea mult afară. Fac video-ul ăsta, îl postez ora 10 și să mă uit pe geam. La 12, ce se întâmplă? Vine frigul sau nu vine? Oricum, mâine, ger. Mâine nu va fi o vreme de stat afară. Și mă gândesc acum cu milă la doamna Șoșoacă, la doamna Diana Șoșoacă, ce-a rămas pe din afară. Acum când vine frigul, au dat-o afară ăștia din aur, dar nu-i rușine. O persoană atât de prezentă, competentă, corpulentă, să o dea afară pe doamna Șoșoacă. După 2 luni de parlament. Vadim o dădea afară în secunda 2. Ieși afară Șoșoacă de la mine, de-un partid. Da. Mă, vedeți bine? Că-i joi și deja oboseala se instaurează pe pleoape. Nu ne dau și nouă spor de ecran? Că toți bugetarii, mai ales aia din parlament, au spor de antenă, spor de calculator, spor de ecran, spor de laptop, spor de tabletă, spor de telefon. Pe atunci să le dea și la copiii noștri, la elevii noștri, spor. Să se traducă sporul ăsta în alocație, măcar să dubleze alocațiile. Că de când cu pandemia, toți sunt cu ochii în ecran, toți sunt cu ochii în monitor, toți sunt cu ochii pe tabletă. La asta nu se gândesc? Nu, numai pentru ei, ca de obicei, dar lasă. Lasă că celebrul Shelly, vloggerul Shelly, își deschide. Ce? Toată lumea ar zice că încă un magazin online, încă un site. Nu. Academie. Academie de vlogging își deschide Shelly. Poți să te înscrii acolo, plătești o taxă, înveți o grămadă de chestii și la final ai titlul de academician. Săracul Eugen Ionescu s-a chinuit atâta ca să ajungă în Academia franceză. Dacă trăia acum, intra pe Zoom, plătea câțiva bitcoin și ajungea academician. Nu mai scrie el atâtea cărți de teatru, rinocerii, scaunele, da? Era ok, ajungea și el academician. Bă, ce se face? Tineretul se adaptează, vedeți? Se adaptează, n-avem ce face. Că și tineretul e lovit, nu numai noi, cei care avem o vârstă sau pensionarii. Nu, și tineretul. Domnul ministru Câțu, bună dimineața, chiar premier Câțu a hotărât. Studenții nu vor mai circula gratuit cu trenul, 50% numai li se va da reduceri. Cum studenții nu o să iasă în stradă, că stau prea bine acasă, ori descoperi că zacusca e bună și la mama acasă, nu trebuie să fie trambalată cu rafia până în căminul unde stai, și ori mai lucra la mașini, și ori mai schimba mașinuțele și acum nu mai merg cu trenul,
oricum se descurcă. Cu bolizii din dotare vor merge la facultate sau unde au nevoie, numai să se mai deschidă un pic treaba. Domnul Câțu, da? Nu mai știe de pe unde să taie, numai e croitorașul disperat să taie, să iasă bugetul și așa avem deficit de 7%. Dar cine mai numără? Cine mai socotește? Tuduse Mihai Tuduse, am fost după Camil de la PSD, a spus că Câțu e un fel de chelnelaș, chelneraș de bani mărunți. Chelneraș de bani mărunți, așa i-a zis domnul Tuduse. Ei, că dacă servea Câțu la masa lui Tuduse, era chelneroi de bani măroi. Că Tuduse când trăgea un chef cu membrii marocanți ai partidului, după partidă de pescuit la Știuca lui Liviu Dragnea, fiei gratia ușoară, îi dădea bani, îl îngropa pe Câțu în bani, mai ales că, virgulă, Câțu nu e așa de mare, deci îl îngropa ușor în bani. Da, chelner de bacșișuri. Tot revin și mă gândesc la doamna Șoșoc. Acum, când vine frig, a fost țepată. Și așa stăteai pe străzi, mult pe străzi, la proteste, că doamna Tia Șerbănescu, editorialista din revista 22, o numea pe doamna, sau o numește pe doamna Șoșoacă, femeia străzii. Citiți editorialele doamnei Tia Șerbănescu, are condei. Da, femeia străzii, săraca, tă pe străzi, era tă la proteste și acum nici pe stradă nu mai lasă să poarte aur. Poate are timp să facă un duș, să-și aranjeze părul. Ce-o zis ea rău? Ce-o zis? Că vaccinul zice că ăsta, înțepătura, distruge matricea națională a poporului român. Ăștia din aur s-au șocat, zice, au trecut asta la Partidul Matematicienilor. Păi dacă astăzi vorbește de matrice, mâine ne pune să ne facem temele. Păi mâine trecem la determinanți. Hai de capul meu, după aia la sisteme lineare, ce facem? Sorin Lavrica, la ideologul, e numai filozof. Nu prea le are cu algebra. Aia ne pune să calculăm area triunghiului cu determinantă. Ai de capul meu, geometrie analitică, ce ne facem? Vedeți? Până la urmă totul e o chestie de matematică. Doamna Șoșoacă. S-a descurcat aia. Un domn de la Partidul Național Român, că și de la ei, domnul Ninel sau Minel Pea, o curtează. Poate ia și PSD-ul. Nu rămâne doamna Șoșoacă așa. Sau își face singură, își face singură un partid. Are pe Facebook nu știu câte zeci de mii de urmăritori, își face partid, nu-i nicio problemă. Ați văzut că imediat după ce au dat-o afară, pe doamna Șoșoacă, fanii ei au scris pe Facebook, la adresa lui George Simion, celălalt copreședinte aur la George Simion, da? George Simion, să ne înțelegem, George Simion. Au zis, zice, ești un infect, ești un trădător, te-ai dat cu serviciile, ești și tu ca ăia. Dragul meu, Narcis, cu cafeaua ta de vis, să nu zici că nu ți-am zis, dar eu mai bag un bis. Băi mie că o fi pun consleșnic cu Bendea. Poți da o cafea pentru jurnalism de calitate, jurnalist. Nu-i niciun fel de jurnalism aici, stăm și povestim. Mulțumesc de abonare, clopoțelul sună. Mulțumesc că urmăriți și distribuiți clipurile astea. Și intrați după aia la comentarii și discutăm și punem țara la cale. Am vrea să o punem pe o cale bună. Eu, sincer, aș vrea să pun țara, să punem țara pe o autostradă bună. Dar de unde? Că pleacă România, afară pleacă România din țară. Inima mă doare iar. Lasă casă și copii și pleacă în zori de zi. Autocare cu români. Români care s-au lămurit că în țară nu-i lapte și miere, nici măcar aur. Și pleacă în străinătate să mai fac un ban. Se trimite la cei rămași acasă, românașii noștri care încă mai pot lucra și mai au ambiție, pleacă cu autocarele pe la Vama Bor și acum fiind pandemie, dacă n-ai contractul de muncă la tine, nu prea te lasă ușor. Și atunci se revine la chestiile din anii 90, puneți 20 de euro în pașaport, 400-500 de euro pe autocar și să trece pe la Vama Bor și pe la prietenii noștri de la Ungaria, frumos. Nimic nu-i nou în istorie, vezi? Vedeți? Tot cu bani ajungem dincolo. Trebuie uns ceva. Suntem aici la porțile fanarului, da? Butoiul Balcanilor, praful de pulbere al Balcanilor, da? Dacă nu dai ceva, dacă nu își treaba, nu poți să pleci afară din străinătate. Da? După 30 de ani ne-am întors aproape în același punct. Că fie roata și pătrată se întoarce ea odată adevărat, și Vali Vigelie a dat mită, mă, în Zanzibar, vedeți? A dat mită în Zanzibar Vali Vigelie, ca să poată să pună manele pe plajă. 100 de euro a dat la DJ-ul rezident în coliba aia, 100 de euro, 100 de dolari, sau de euro, în fine, atât e un salariu pe lună în Zanzibar. Și Vali Vigelie a dat 100 de euro
pentru fiecare piesă pe care a interpretat-o el să-i pună DJ-ul negativul. Vă dați seama că l-a făcut bani la o cântare a lui Vigelie când nu face în 3 ani de zile. Și Vale Vigelie a stat și s-a gândit, zice, bă, e nasol să-ți cânti tu piesele, dar să și plătești pentru asta. Adică să nu iei euroi în frunte, să-i dai, asta e viață. Că fără bani nu se întâmplă nimic. Dar pentru bani și ursul joacă. buymeacoffee.com/nicubedea. Mulțumesc anticipat. Zi frumoasă, zi superbă. Mâine vineri, încheiem săptămâna în forță. Toate cele bune, tot ce vă doriți. Și să ne întâlnim sănătoși pe calea undelor. Vă aștept la comentarii, share, distribu, share, o zi frumoasă.